Salut! Numele meu este Dinu Golban și eu sunt fondatorul site-ului Pace din Tine, pe care și te afli acum apropo. Și astăzi vreau să-ți vorbesc despre planurile de dezvoltare personală. Adică fiecare din noi are o idee, vrea să crească. Însă, dintr-un motiv sau altul, noi nu chiar avem succes. Adică se pornește, ceva se primește, apoi ieșim și revenim unde am fost. Și despre aceasta eu voi vorbi astăzi și în articole care vor urma. Dar pentru moment, uite ce vreau să-ți spun, că orice plan, dar eu mai prefer să zic plan al evoluției personale, ok? Orice plan al evoluției personale se bazează pe 3 piloni, 3 lucruri. Și uite care sunt acești 3 piloni. Bănuiesc că ai văzut, dar în fine. Hai să recapitulăm. Sunt viziunea, acțiunea și nivelul tău energetic. Probabil că ai auzit și de viziune și de acțiune de nenumărate ori. Ai citit pe diferite bloguri, informații foarte utile, dar mai puțin se vorbește despre nivelul energetic. Noi astăzi vom vorbi despre fiecare individual și hai să începem cu viziunea. Okay? Viziunea e ceva ce tu vrei cu adevărat. Și când zic ceva ce tu vrei cu adevărat, păi nu mă refer la un lucru fizic, ci la o trăire sau o experiență. Înțelegi? Atât, hai să ne uităm la exemplu să înțelegi mai bine la ce mă refer. Să zicem că vrei un iPhone, ok? În realitate, e puțin probabil că tu vrei un iPhone. Cel mai probabil este că tu vrei o convorbire de calitate înaltă cu prietenii și cu neamurile tale, să zicem. Sau poate tu vrei simțul acesta de importanță, că mulți oameni își cumpără iPhone doar să se simtă important, știi? Fac parte din clubul oamenilor cu iPhone. De asta îmi cumpăr iPhone, înțelegi? Puțini oameni care cumpără bucata aceasta de masă plastică, știi, cu touchscreen, pe nimeni nu interesează lucruri, dar oamenii cumpără experiență, înțelegi? De asta, când tu îți creezi o viziune, nu crea ceva de genul la eu vreau o casă, ok? Uite-te un pic mai adânc, uite-te în spatele viziunii și observă ce vrei tu. Să zicem că vrei simțul de pace sau să zicem că vrei simțul de bunăstare și adresează-ți așa o întrebare. Cum altfel eu pot obține trăirea sau experiența dată? Și pur și simplu scrie ce îți vine în cap și atunci ai o viziune cât de cât definită. Mai departe. Ceea ce am zis numai ce. Viziunea ta trebuie să fie bine definită. Să zicem că ai făcut tema pe acasă, ai găsit, cum se zice, trăirile care se află în spatele lucrurilor și la un moment dat tu îți dai seama că tu vrei o casă pe malul oceanului. Păi ghiși ce? Case pe malul oceanului sunt o sumedenie, cât duce trenul, cum se zice. De asta e important să fie bine definită. Mă refer la viziunea ta. Să fie bine definită. Și când zic o casă pe malul oceanului, e o casă. Dar când e o casă cu 2 etaje, o piscină și 15 camere în orășelul Maui, să zicem în partea de vest, în sectorul Ho'oponopono, nu știu cum se numesc ele în Hawaii, tu ai deja ceva mai bine definit, înțelegi? Și, într-un fel, tu activezi forțele energetice despre care o să vorbim un pic mai încolo, ca să te ajute să te apropii de visul tău, să te apropii de viziunea ta. Și încă un lucru, viziunea ta trebuie să contribuie la creșterea ta și a oamenilor din jurul tău. Și uite la ce mă refer, că foarte des noi ne stabilim anumite viziuni doar că am citit pe vreun blog sau doar că am citit în vreo carte. Însă adevărata viziune trebuie să facă ca tu să părăsești zona de confort, ok? Ba mai mult ca atât. Adevărata viziune trebuie să contribuie la oamenii care te înconjoară. Și nu mai refer numai decât la prieteni sau neamuri, ci în genere la societate. Și uite un exemplu clasic. Să zicem că vrei să ai o afacere, da? E o viziune care te face să ieși din zona de confort, că dacă tu ai o afacere, trebuie deja să fii un pic mai rigid, un pic mai determinat, cu mai multă încredere, să ai abilități de a conduce cu oamenii, de a gestiona banii, să ai un simț intuitiv mult mai bine dezvoltat ca să știi ce oameni să angajezi, ce oameni să nu angajezi și așa mai departe. Observă, asta deja te face să crești ca persoană, dar nu te opri aici. Mergi un pic mai departe. Și mai departe este să contribui la creșterea a oamenilor din jurul tău. Și atât, uite un exemplu. Să am o afacere, cratimă sau săgeată, ce mai este și asta pe ecran, care va servi și alte persoane contraplată. E clar că afacerea fără bani e ca și cum omul fără aer, într-un fel ambii mor. De asta când tu servești contraplată și aceasta să facă ca ei, de exemplu, să... hai să ne gândim, dacă ai deschis o sală de forță, ca de exemplu să
oferi cele mai bune greutăți care contribuie la creșterea cea mai rapidă a mușchilor, nu pur ipotetic. Sau dacă ai o livadă, păi să fie 100% naturală, fără pesticide și oamenii când le vor mânca se vor simți mult mai bine, adică fără toate chimicatele astea care le bagă și ne strică sănătatea. Înțelegi tu, cu alte cuvinte, să contribuie atât la creșterea ta cât și a oamenilor din jurul tău. Și după ce am trecut de viziune, hai să trecem la acțiune. Cum zice, viziunea e bine și e frumos, dar e nu altceva decât un concept, cum zice, o idee, un gând legată de o emoție în interiorul tău. Acțiunea însă este podul între viziune și viața reală, ok? Cu alte cuvinte, acțiunea sunt lucrurile necesare care trebuie să le faci pentru a materializa viziunea. Înțelegi că viziunea e ceva ce se află în interiorul nostru. Adică chiar dacă te uiți, ai un lucru care îl vrei, el parcă este în interiorul tău. Și observă cum parcă se cere să iasă din tine. Observat lucrul dat, parcă vrea să iasă, să părăsească corpul tău într-un fel. Asta e dorința viziunii tale de a se materializa. Păi iată, poți face aceasta prin acțiune. Dar uite care e chestia. Acțiunea ta trebuie să fie determinată de viziune. Înțelegi că, uite la ce mă refer. Să zicem că tu vrei să fugi maraton, ok? 42 de kilometri. Dar ce faci tu după ce ți-ai stabilit scopul, ți-ai stabilit viziunea, este te duci, deschizi frigiderul, mănânci tort, prăjituri, știi, pornești televizorul și pur și simplu stai, te uiți. Te sună prietenul, zice, hai să ieșim, să fugim, tu nu mersi, eu mai bine mă uit la televizor, afară e frig, o să fug altă dată. Înțelegi? Acțiunea trebuie să rezoneze cu viziunea. Acțiunea trebuie să fie determinată de viziune. Dacă tu vrei să fugi maratonul, păi ieși, fugi, cum zice, alege o dietă mult mai bună pentru tine, nu mânca torturi, treci la produse organice și majoritatea mărățișurilor de astea. Și uite unde toți ne meresc în capcană. Și când zic toți, păi mă refer aproape chiar toți. Este că acțiunea ta nu trebuie să fie ceva grandios. Înțelegi? Orice călătorie de 1000 de kilometri începe cu un singur pas. Exact același lucru se referă și la viziunea ta. Să zicem că scopul tău este să deschizi o afacere care va ajuta să transforme mentalitatea oamenilor în spațiul românesc. Păi nu te aștepta deodată că în 2-3 luni vei face aceasta. Fii gata că la început de drum îți va fi foarte și foarte greu. Înțelegi? Dar fă câte un pas mic. Înțelegi? Chiar și articolul care tu l-asculți acum, el tot este ca un pas mic. Uite la ce mă refer. Tu nu auzi tot articolul odată. Tu auzi câte un cuvânt. Observe acesta, câte un cuvânt. Apoi cuvintele acestea fac o propoziție. Apoi propozițiile astea fac un paragraf. Și apoi paragrafele astea fac un articol. Un video articol în cazul de față. Înțelegi la ce mă refer? Exact același lucru e și în viața reală. 10 pași fac 10 metri, 1000 de pași fac 1 kilometru, 1000 de kilometri fac o călătorie. Asta e viața reală. Și când zic că 1000 de kilometri fac o călătorie, păi mă refer la faptul că mulți de noi se descurajează după 10 pași. Am făcut doar 10 pași, dar mai am încă 1000 de kilometri. E foarte bine. Nu te compara cu rezultatul final. În genere nu te compara. Pur și simplu mergi niște ciori pe drum și vei ajunge acolo. Înțelegi că când tu acționezi, și în special când acționezi cu viziunea în minte, e ca și cum s-ar activa un autopilot în capul tău și care te-ar redirecționa de fiecare dată când te abasi la curs către viziunea ta. Înțelegi? Care el te duce mereu către viziunea ta. Dar uite care e problema. Mulți din noi nu acționează. Iată, uite, eu chiar îți adresez ție o întrebare și bănuiesc că dacă tu privești acest video, tu deja ai un lucru care îl vrei, tu ai o viziune, așa? Păi uite care e întrebarea mea. Numește 3 acțiuni care le-ai făcut pentru a-ți îndeplini viziunea. Hai să zicem ultima săptămână, că nu vreau să zic în fiecare zi, că e un pic prea obsesiv. 3 acțiuni care le-ai făcut săptămâna aceasta pentru a-ți îndeplini viziunea ta. Poți să le spui care sunt. Dacă poți să le zici așa direct, dacă am făcut aceasta, te felicit, continuă. Dar dacă nu, întrebarea mea e ce te aștepți? Nu te aștepta că va veni cineva, va veni un prinț pe cal alb sau mai știu cine va veni pe pământ, chiar am auzit, va veni a 4-a dimensiune și îți va schimba viața. Chiar și dacă va veni asta, nu înseamnă că viața ta îți va schimba. Începe de unde ești. Fă acțiuni mici. Teoria pașilor mici, atât vezi aici care este mai sus scrisă. Acționează cu încetul.
Însă uite că ne merim din nou la o dilemă. Știi care e dilema? Chiar și dacă tu ai o viziune și acționezi, oricum apare o capcană. Ok? Iată, chiar ne uităm la schemușoara dată, care e foarte interesantă. Da, cum zice, vezi aici abilitatea mea supremă de a face grafică. Înțelegi că așa grafică, puțini oameni care pot să facă. Incredibil, nu așa? Dar în fine, hai să ne abatem. Și uite, primul rând avem viziunea, ok? Ai o imagine bine definită. Și de regulă toți sar la acțiune, ok? Și ce se întâmplă? Că ai o imagine bine definită, dar la un moment dat se întâmplă un lucru. Și hai să mergem după săgețele astea. Ceva te stopează și te blochează și încetul cu încetul dispare entuziasmul inițial. Ai avut așa ceva vreodată? Chiar mi-e interesant. Ai avut așa ceva sau nu? Bănuiesc că ai avut și doar o dată. Și chiar foarte des ai lucruri dat. Că ai o viziune, arzi și pe urmă încet cu încet ceva parcă începi să te stopești și la un moment dat dispare entuziasmul inițial. Și aceasta duce la faptul că scade calitatea acțiunilor tale și dispare dorința de a continua drumul. Și la un moment dat zice de o naibă și a lăsat totul baltă și pe urmă când te întreabă prietenii tăi sau ceva, păi cum? Știu, păi iată am lăsat, așa știi, incomod de răspuns. Și pe el zicea, dar parcă îmi vorbeai așa că vei face, da, dar iată, au apărut și încep scuzele, știi, că X, Y, Z. Acum întrebarea mea către tine, cum crezi, care e factorul acesta X? La ce mă refer când zic că apar blocaje și așa mai departe? Vrei să știi care este? Fă cunoștință cu nivelul tău energetic atunci. Nivelul tău energetic este energie disponibil în acest moment, știi? Dinu ăsta e genial, tu meriți premiul Nobel pentru fraza dată, știi? Nivelul energetic este energie disponibil în acest moment. Dar uite la ce mă refer eu. Energia dată determină tot. Acțiunile tale, gândurile tale, emoțiile tale. Cu un cuvânt, atitudinea ta. Înțelegi? Și uite la ce mă refer eu când zic de atitudine. Adresează-ți așa o întrebare ca să înțelegi mai bine. De ce doi oameni care fac același lucru deseori primesc rezultate total diferite? Și hai să nu ne ducem departe. Hai să ne ducem până la școală. Așa? Doi elevi, același obiect, același profesor, unul are nota 10, altul are nota 5. Și asta e ceva, cum zice, o normă. Nu e o dată, două ori, dar an la rând, an la rând. Eu știu că eu eram în domeniul dată, că eram în aceeași clasă, aveam aceiași profesori și eu stabil aveam nota 8 aproape la toate obiectele. Ok? Iată, mult timp nu puteam să înțeleg, iar un băiat care s-a transferat, cum se zice, când eram prin clasa 6, la început tot avea note 5, 6, 7, 8, similare cu ale mele, însă pe urmă a început să aibă doar note de 9 și 10 și nu doar la un obiect, dar la toate obiectele. Și uite, mă întrebam, de ce asta se întâmplă? Răspunsul este nivelul energetic. Înțelegi că energia cu care tu faci un lucru determină calitatea lucrului dat, iar calitatea lucrului determină cât de rapid te apropii de viziunea ta. Și uite la ce mă refer. Ai observat că este o diferență totală când, de exemplu, te scoli dimineața, te simți obosită, nu ai nicio dispoziție să te duci la lucru, forțezi lucrurile și pe urmă șeful se uite, păi ce cu prostiile astea? Ieși, fă încă o dată lucrul dat, ok? Și toată ziua se duce la gunoi. Și cu tot alt scenariu, când te scoli dimineața plină de energie, te duci la lucru și lucrezi din suflet. Și pe urmă șeful se uită, wow, super, știi că mie chiar îmi place, bravo, cum zice, noi îți mărim salariul sau te trimitem în vacanță în Hawaii sau mai știu eu ce mai face șeful, știi, sau ce mai fac șefii în zilele noastre. Dar înțelegi la ce mă refer? Că nivelul tău energetic care tu faci un lucru va determina rezultatele. Ok, eu chiar vreau aici să-ți arăt o schemă ușoară ca să înțelegi mai bine. Înțelegi că nu e destul doar să ai viziune. Viziunea dată trebuie să aibă un nivel energetic foarte înalt și despre aceasta eu voi vorbi deja în articole viitoare. Dar când tu ai o viziune bine definită și ai un nivel energetic foarte și foarte înalt, păi uite la acțiuni cât sunt de mari comparativ cu aceste două cercușoare. Înțelegi? Succesul tău în viață e determinat atât de aceste trei factori. Eu zic chiar de acești doi factori. Că tu poți să ai o viziune foarte bine definită și poți să acționezi. Că până la urmei, oamenii care repară drumurile sau care prășesc la sat, ei tot acționează. Nu contează cantitatea acțiunilor, contează calitatea lor. Înțelegi? Și calitatea acțiunilor e determinată de nivelul tău energetic. Chiar și dacă tu prășești cu nivel energetic înalt, tu vei avea o radă mult mai mare ca om care prășești cu nivel energetic jos. Ok? Exact același lucru îl pot spune și despre vânzări. Hai să ne închipuim că tu lucrezi în domeniul vânzărilor sau în domeniul serviciilor.
Dacă tu ai un nivel energetic înalt în domeniul vânzărilor, tu vei vinde mult mai mult ca colegul tău care are un nivel energetic mai jos. Și nu contează dacă el știe mai multe ca tine, dacă el a avut note mai mari ca tine la școală, dacă el a fost mai bun ca tine la universitate. Dacă tu ai un nivel energetic înalt, tu mereu îl vei învinge. Și aceasta practic răspunde la întrebare: de ce doi oameni care fac același lucru, unul mereu are succes, iar altul mereu eșuează? Răspunsul, iată, la în fața ta. Iar eu vreau să spun că numele meu e Dinu Golban și aici încheiem acest articol interesant. Și până să închei, dacă ai ceva neclarități, te rog să le scrii în comentarii. Iar eu deja voi reveni în viitor apropiat cu noi articole. Ne reauzim în viitor apropiat. Pe curând!